Hei, hei! Astăzi o să facem Touch My Body Challenge. Este un joc foarte cunoscut, dar este mai vechi. Stai să vă explic. Jocul acesta... Eu trebuie să o leg pe Izabela loc și pun mâna pe niște chestii și ea trebuie să ghicească ce lucru este. Deci cum ar fi, ea mă leagă la ochi și ea îmi ia degetul și pun mâna pe o lată, pe fața ei, pe ochelarii și trebuie să știu ce e aia. Ok. Da. Prima o să fiu eu care o să fiu legată la ochi. Da. Cu ce te leg? Cu asta. Nu, oricum nu pot să văd oricum. Stai așa. Serios, oricum închid ochii și nu mai faci. Așa, ok. Hai. Dă degetul. Ce n-ai? Piciorul. Da. Hai. Ce e aia? O, fă, că e ceva, nu e scârbos să zici că... A, brățara. Acum mi-am dat seama. Da. O, fă, că nu e. Buza. Nu. Frunte. Nu. Obrazul. Da. Aoleu. O, fă, că nu e nimic scârbos. Ochelari. Da. Urechea. Da, acum e rândul meu, stai așa. Aoleu. Dar nu pui în asta un ceva, că da? Da, deci ochelari jos. Pune-i acolo. Așa. Să mă leg la ochi Și acum. să nu vezi deloc, da? Da, îți promit, îți promit. Așa. Stai să-ți iau degetul. Gura. Buzele. Da. Hai. Stai, că nu știu. Ce să mai... A. Stai, ține așa. Strâns de tot celelalte degeturi. Palma. Nu! Nu simt. Ăla care... Ăsta, nu? Da. Stai să punem așa. Gata. Oh. Deci eu am făcut mai multe Așa. avem decât 3-2 pentru mine. Și o să mai facem alte challenge-uri. O să facem, să vă spun, astăzi o să facem, chiar după ora 5 sau 6 jumate, o să facem nu este challenge, este un joc pur și simplu care ni l-a prescris cineva prin Facebook. Este cu cuvinte, adică eu spun un cuvânt, cum ar fi casă, ea trebuie să zică repede un cuvânt, pentru că altfel pierde. Cine are cel mai multe... Și dacă zice cum ar fi că și așa, pierde. Da. Cine are cele mai multe puncte câștigă. Deci, Ceau, bau, vă bau!